Este aglomerație în aceste zile la Direcția de Taxe și Impozite Locale Târgu Jiu, unde contribuabilii vin să își plătească dările, constrânși de obținerea unui loc de parcare. În doar două zile, peste 1000 de târgujieni și-au plătit dările. Da. Început de an, spuneți-ne dacă au venit târgujienii să plătească în primele zile. Da, au venit număr foarte mare, aș spune, chiar mai mulți decât în anii precedenți, având în vedere, cred, faptul că am procedat la reînnoirea contractelor de parcare reședință și cei mai mulți dintre cei care au venit să-și achite impozitele au fost cei care au dorit să-și reînnoiască contractele, să fie sigur că vor avea un loc de parcare. De aceea, din cele două zile în care am lucrat, 3 și 4, am încasat 665.000, din care peste 40% au fost numai taxe pentru parcare reședință. 1.163 de plăți au fost făcute, cei mai mulți solicitând pentru tariful de 120 de lei, parcare pentru timp parțial, dar au fost și 506 persoane care au solicitat tariful de 360 pentru menținerea autoturismului în permanență la locul de parcare. Contractele pot fi reînnoite doar în baza plății efectuate, așa că cei mai mulți au venit în primele zile lucrătoare ale noului an pentru a-și lua povara de pe cap. Am loc de parcare și vreau să plătesc, să am asigurat și văd pentru ce optez, că sunt două variante. Nu v-ați hotărât încă? Nu m-am prea hotărât așa. Vă trebuie pentru 24 de ore, 24 sau doar pentru 8 ore? Eu aș vrea 24, că, na, știți, vine, îți ocupă altul loc, ești plecat, nu ai unde să mai parchezi. Asta e... Bănuții? Se... Cum vi se pare diferența de bănuții? La asta cu... Da, la 24, la 16, la 8, mi se pare normal, dar la 24 mi se pare cam mult. Adică am văzut prețurile în București, au fost 80 de lei până acum, locul de parcare, în fine, s-a scumplit și la ei. Mi se pare cam mult ușor. Asta e cam mult. Dar ce e important e să avem unde să parcăm. E problemă cu locurile de parcare. Sunt și contribuabili care nu au nevoie de un loc de parcare și vin să-și plătească dările pentru a beneficia de reducerea de 10%. Păi nu e grabă. E timpul liber și să prindem și micșorul aia de... Că n-o prindem dacă se aglomerează. Și tot ce se pot schimba. Da. Modificația de 10%, fiind pensionar, trebuie să te gospodărești, că n-ai de unde dacă nu. Și sunt situațiile de pandemie, să vedem ce zic, ne închid în casă iară, mai rămânem pe afară. Nu se știe care e problema și dacă profităm de ocazia să putem prinde și bonificația, e mai bine. Mai rămâne un bani în buzunar de cheltuială. Bonificația se va aplica până la data de 31 martie.